E putere în numele lui Isus. E putere în numele lui Isus. E putere în numele lui Isus. Să rupe orice lanț, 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 să rupe orice lanț. Sunt puternic în numele lui Isus. Sunt puternic în numele lui Isus. Sunt puternic în numele lui Isus. Să rupe orice lanț, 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 să rupe orice lanț. De azi sunt liber în numele lui Isus. De azi sunt liber în numele lui Isus. De azi sunt liber în numele lui Isus. Să rupe orice lanț, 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 să rupe orice lanț. Ce mare ești tu, ce mare e mila ta, ce mare e tot ce faci tu pentru mine. Ce mare ești tu și bunătatea ta mă umple atunci când îmi sunt. Ce mare ești tu, ce mare ești tu, ce mare e mila ta, ce mare e tot ce faci tu pentru mine. Ce mare ești tu și bunătatea ta mă umple atunci când îți cânt. Ce mare ești tu, căci dragostea ta ajunge până la cerul, iar inima ta m-a găsit și m-a salvat. Căci dragostea ta ajunge până la cerul, iar inima ta m-a găsit și m-a salvat. Ce mare ești tu, ce mare e mila ta, ce mare e tot ce faci tu pentru mine. Ce mare ești tu și bunătatea ta mă umple atunci când îți cânt. Ce mare ești tu, căci dragostea ta ajunge până la cerul, iar inima ta m-a găsit și m-a salvat. Căci dragostea ta ajunge până la cerul, iar inima ta m-a găsit și m-a salvat. Ce mare ești tu, ce mare e mila ta, ce mare e tot ce faci tu pentru mine. Ce mare ești tu și bunătatea ta
atunci când îți cânt, ce mai ești tu. Slăvit să fie Domnul. Și Domnul să ne ajute până atunci. Mai avem o luptă de dus și Domnul să ne ajute. Vă invit să deschidem cuvântul pentru timpul de evangelizare, timpul care ne-a rămas, în Evanghelia după Luca și vom citi de la capitolul 15, începând cu versetul 11. Pagina în Biblie 1010, 1010, 1010, ușor de găsit, Evanghelia după Luca. Și vom citi de la capitolul 15, începând cu versetul 11. Pilda fiului risipitor, una dintre cele mai cunoscute pilde din Biblie, și cea mai lungă și cea mai cunoscută, cred că, dintre toți. Pilda fiului risipitor. El a mai zis: un om avea doi fii, cel mai tânăr din ei a zis tatălui său: Tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine, și tatăl i-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea, ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul dintre locuitorii țării aceleia, care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovelele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis: câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și voi zice: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el și a alergat de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi: aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea, puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare, aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să-i întrebe ce este. Robul acela i-a răspuns: fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat, pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărătat de mânie și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre, dar el, drept răspuns, a zis tatălui său: iată, eu slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un ied să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, i-ai tăiat vițelul cel îngrășat. Fiule, i-a zis tatăl, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm, pentru că acest frate al tău era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Domnul este mare, Domnul este bun și, cum spuneau și frații la ora de rugăciune, ne-am rugat pentru cei bolnavi, Dumnezeu să se atingă de cauzele care le-am adus înaintea Domnului, Dumnezeu să se atingă în seara aceasta, Dumnezeu să ne mărească și nouă credința și, așa cum menționa și fratele Dragoș, Domnul să-l binecuvinteze, să ne cercetăm, să vedem care suntem și cum suntem pe calea Domnului. Și spunea din Psalmul 15: Doamne, cine va locui pe muntele Tău cel sfânt? Dorința noastră este una mai mare acum, nu pe un munte, nu la Ierusalim, ci dorința noastră și ținta noastră este cerul. Cu cât mai mult ar trebui să ne apropiem de Domnul și să ne punem fiecare dintre noi această întrebare: Doamne, cine va moșteni viața veșnică, așa cum menționa și fratele Dragoș, și Dumnezeu să ne ajute toți care suntem aici să moștenim această viață veșnică. Mesajul cu care am pregătit în seara aceasta pentru noi, pentru biserică, l-am intitulat Restaurare prin pocăință. Restaurare prin pocăință. Domnul Iisus vorbește despre pilda aceasta a fiului risipitor și este una dintre cele trei pilde, a treia, ultima dintre ele. Prima pildă este din triada aceasta sau din acest set de pilde, dacă am putea spune așa, din capitolul 15. Prima pildă care Domnul Iisus
le-a spus-o și cred că s-a adresat în mod specific cărturarilor și fariseilor, căci în versetul 15 citim că toți vameșii și păcătoșii se apropiau de Iisus ca să îl asculte. Și versetul 2 spune, și fariseii și cărturarii cârteau și ziceau, omul acesta primește pe păcătoși și mănâncă cu ei. Pe farisei și pe cărturari îi deranja faptul acesta că Domnul Iisus stătea și vorbea cu cei păcătoși, cu vameșii și cu cei ce nu trăiau neprihănire. Și atunci le-a spus Domnul Iisus această primă pildă cu oaia rătăcită și vă aduceți aminte, fără să mai citesc eu tot pasajul, le spune că care dintre voi, dacă are 90 și 100 de oi sau așa cum spune textul aici, care dintre voi dacă are 100 de oi și pierde una, deci rămâne cu 99, nu se duce și o caută și până o găsește, după aceea o aduce acasă și se bucură împreună cu prietenii săi. A doua pildă a fost aceea cu femeia care avea 10 lei sau 10 drame, 10 bănuți și a pierdut un bănuț. Și tot așa încheie pilda aceea, spune că după ce a găsit, cheamă pe prietenele și vecinile ei și zice, bucurați-vă împreună cu mine căci am găsit leul pe care îl pierdusem. Și a treia pildă aici vorbește despre un tânăr, dar de data aceasta tânărul a pierdut altceva. N-a fost pierdut sau nu a fost el pierdut, cum ar fi din turma lui Hristos ca și o oaie, nu a fost niciun bănuț în casă, că te poți pierde și dacă ești în turma lui Hristos, te poți pierde și dacă ești în biserică, te poți pierde. Dumnezeu să ne ajute, dragii mei, noi care suntem aici, să rămânem lângă Hristos până la venirea Lui și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și în primele două pilde, Domnul Iisus sau păstorul din pilda aceea cu cele 100 de oi merge și caută oaia pierdută. Și așa a făcut Hristos pentru fiecare dintre noi. Pentru fiecare Hristos a venit în lumea aceasta, ne-a căutat și slăvit să fie Domnul că toți care suntem aici cred că Domnul ne-a găsit. Amin? Cred că Dumnezeu ne-a găsit, de aceea suntem în prezența Lui. Și a doua pildă care le-a dat-o cu femeia aceea care a pierdut din nou. Femeia spune că a prins becul, a măturat până a găsit bănuțul acela și a fost o mare bucurie pentru ea, pentru vecine, că s-a găsit bănuțul și a fost pus din nou în circulație. Și mă rog, așa cum spunea și fratele Daniel, Dumnezeu să mai scoată slujitori și să-i pună în circulație. Amin, frații mei? Că sunt bani, bănuți în casa Domnului astăzi care sunt pierduți și e nevoie să se aprindă o lumină, să se măture bine, să fie găsiți și să fie puși în lucrare. Și să ne rugăm, Doamne, mai scoate lucrători la via Ta. Dar în a treia pildă, dragii mei, aici lucrurile stau puțin invers. Aici nu vine stăpânul, nu vine tatăl sau nu vine păstorul să meargă să caute pe fiul acesta pierdut, pentru că în această situație fiul pierdut trebuie să caute ceea ce a pierdut el, și anume relația cu tatăl său. Nu știu care sau câți dintre dumneavoastră v-ați pierdut când ați fost mai mici. Eu am avut experiența aceea, probabil mai sunt aici tineri, frați, prieteni, care s-au pierdut prin pădure. Mă aduc aminte că aveam în jur de 10-12 ani și am mers să ne avântăm în pădure, ne-a plăcut tot mai mult am mers. Cred că era și sora mea, Estera sau Mihaela, nu mai rețin, a fost long time ago, mult timp în urmă. Și am mers cu niște verișori de-ai noștri în sat și ne-am tot dus și ne-am rătăcit. Ne-am rătăcit în pădure, bunicii noștri atunci au adunat mai mulți vecini de acolo din sat și s-au apucat, știți cum e la țară, să meargă să ne caute prin sat. În cele din urmă, noaptea ne-au găsit, ne-au adus pe toți acasă și nu pot spune că a fost așa, cum spune aici în pildă, o mare bucurie, ci a fost plânset, jale, dureri. Am primit atunci o lecție în care n-am uitat-o. Dar, dragii mei, cred că fiecare dintre noi avem sentimentul acela, știm ce înseamnă să te pierzi. În primul rând că intri în panică. Acum, aici în Anglia sau prin străinătate, chiar dacă suntem departe de țară, dacă ne pierdem, atâta trebuie să știi postcodul, unde locuiești, imediat ajungi acasă sau avem telefoanele acestea, smartphone-urile care prin aplicație ne duc direct acasă. Dar în relația aceasta, dragii mei, cu Dumnezeu, dacă cineva este pierdut în seara aceasta, mă rog ca Dumnezeu să ne aducă pe fiecare în această relație sfântă cu El. Am intitulat în primul rând restaurarea relației, restaurare prin pocăință și în primul rând să restaurăm, dragii mei, iubită biserică, relația noastră cu Dumnezeu. Primul om care a pierdut relația cu Dumnezeu, știți din Biblie, din paginile Sfintei Scripturi, a fost Adam.
Cuvântul Domnului spune în Facerea, capitolul 3, căci glasul Domnului umbla în fiecare dimineață în grădină, în fiecare dimineață și vorbea cu prima pereche de oameni, cu Adam și cu Eva, până la un moment dat când omul acesta a păcătuit. Și atunci când a auzit glasul Domnului, spune că s-a ascuns printre pomii din grădină și a fost frică. A pierdut relația aceea sfântă, relația aceea cu Dumnezeu. Dragii mei, sunt atât de mulți creștini astăzi și oamenii al lui Dumnezeu în biserică și haideți să ne punem întrebarea aceasta: mai auzim noi glasul lui Dumnezeu? Mai avem această relație cu Dumnezeu sau suntem și noi departe de Dumnezeu sau am pierdut această relație? Pentru că tânărul acesta care este arătat în pilda fiului risipitor spune că s-a săturat de traiul de acasă și la un moment dat a mers la tatăl său și a zis: tată, dă-mi partea care mi se cuvine, și a plecat în lumea mare, până când a venit o foamete în țara aceea. Chiar dacă a fost departe de tatăl său nu le-a uitat, tatăl său a fost cu gândul la el. Și chiar dacă și noi suntem astăzi și stăm în biserică și suntem departe de o relație cu Dumnezeu, Dumnezeu ne așteaptă să ne întoarcem la El și Dumnezeu să ne dea puterea aceasta, dragii mei, să ne întoarcem din nou la Dumnezeu și Domnul să ne binecuvinteze. Tatăl nu-i reproșează nimic tânărului acestuia care s-a întors acasă, nu spune cât timp a fost, nu spune cât timp a fost plecat, dar spune că atunci când s-a întors, Dumnezeu i-a ieșit în drum, de departe s-a uitat la el și l-a așteptat cu bucurie, spune cuvântul Domnului în versetul 20, spune: când era încă de departe, tatăl său l-a văzut, i s-a făcut milă de el. Dragii mei, Domnului îi se face și astăzi milă de fiecare dintre noi care în mod spiritual suntem departe de El, dar așteaptă din partea noastră să ne recunoaștem, dragii mei, să ne recunoaștem că suntem departe de fața Lui, să ne recunoaștem că am păcătuit, că nu mai avem o relație cu El. Aș vrea să mă ajute, frații, dacă pot, în Ieremia, capitolul 3, cu versetul 13, unde Ieremia spune ceea ce cerea Dumnezeu de la poporul Israel. Și dacă poate fi afișat fără să mai deschid eu în cartea Vechiului Testament, Ieremia, capitolul 3, cu versetul 13, spune: recunoaște numai nelegiuirea ta, recunoaște că ai fost necredincioasă Domnului Dumnezeului tău, că ai alergat încoace și încolo. Doar lucrul acesta cerea Dumnezeu de la poporul Israel, să recunoască că nu mai sunt într-o relație cu ei, să recunoască că sunt departe de fața Lui. Astăzi, dragii mei, cred că același lucru îl cere și Dumnezeu de la fiecare dintre noi, să ne recunoaștem dacă suntem departe de El. Și dacă suntem departe, haideți să facem ceea ce spune Isaia, să căutăm pe Domnul câtă vreme este aproape. Căutați pe Domnul câtă vreme se mai poate găsi. Și uitați-vă cu câtă bucurie Tatăl l-aștepta pe tânărul acesta, cum Dumnezeu ne așteaptă și pe noi astăzi să ne întoarcem la El, să ascultăm de voia Lui, să intrăm, să avem o relație cu El. Dar spune aici în versetul 22, dar Tatăl a zis robilor săi: aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea, puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare. Pentru că omul acesta, tânărul acesta, când s-a dus în lume, cum spunem noi astăzi de multe ori că se întorc în lume sau sunt departe de Dumnezeu, când s-a întors înapoi la Dumnezeu, Dumnezeu nu i-a reproșat pe unde a fost, pe ce a cheltuit averea, pe ce a cheltuit banii, ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici în pilda aceasta, că Tatăl s-a bucurat, i-a ieșit întâmpinare, l-a văzut de departe că el se chinuie, că el și-a pus în gând lucrul acesta să se întoarcă la Dumnezeu și Dumnezeu a restaurat relația aceasta cu Fiul Său. Dragul meu, fiecare dintre noi am greșit, am păcătuit înaintea lui Dumnezeu. Poate te simți departe în seara aceasta de fața Domnului. Haideți fiecare dintre noi să ne recunoaștem starea noastră, să venim cu recunoștință înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu este acela care te poate, care mă poate îmbrăca din nou cu lucrurile care le-am avut odinioară. Aduceți-vă aminte biserica din Efes, ceea ce reproșează Domnul Iisus aceea biserici. Era o biserică care slujea bine, dar avea un singur lucru care lipsea: dragostea dintâi. Și Domnul Dumnezeu îi spune: întoarce-te la dragostea
dintâi. Adu-ți aminte de iubirea ta. Adu-ți aminte cum m-ai iubit la început, adu-ți aminte de sacrificiul care l-ai făcut înainte pentru mine, îi spune Domnul Iisus bisericii aceea din Efezi. Și Tatăl, când se întoarce Fiul acesta, se întoarce din lume dezbrăcat, nu mai avea nici sandale în picioare, nu mai avea nici inel, probabil le-a pierdut toate acolo, în țara aceea depărtată, nu ne spune Biblia unde a mers, dar așa face diavolul, dragii mei, vrea să te ducă departe de fața lui Dumnezeu, să ia toate darurile, bogățiile pe care ți le-a dat și cu care ne-a îmbrăcat Dumnezeu. Și tânărul acesta a venit la tatăl său după multă vreme și spune cuvântul că a venit dezbrăcat, desculț și fără inel. Și tatăl, primul lucru care a făcut, a spus: aduceți repede haina cea mai bună. În altă traducere spune: aduceți haina cea dintâi, haina cu care l-am îmbrăcat întâia oară. Dragii mei, suntem aici în Anglia, suntem departe poate de țara noastră, de biserica locală de unde am trăit sau unde am slujit lui Dumnezeu, sau poate suntem departe de relația aceea care am avut-o odată cu Dumnezeu. În seara aceasta, un singur lucru cere Dumnezeu de la fiecare dintre noi: să ne mărturisim, dacă este nevoie, să ne mărturisim că am umblat încoace și încolo sau n-am stat în voia lui Dumnezeu de multe ori, n-am vegheat de multe ori, și Dumnezeu este acela care poate restaura relația ta cu El în seara aceasta, te poate îmbrăca din nou cu haina aceea care ți-a dat-o odată. Dacă te-a binecuvântat Dumnezeu cu Duhul Sfânt, aș vrea ca fiecare dintre noi să ne aducem aminte de dragostea aceea dintâi, de puterea pe care Dumnezeu ne-a dat-o când ne-a binecuvântat, când Dumnezeu ne-a îmbrăcat de sus cu putere. Vreau să ne aducem aminte de sandalele acestea care sunt menționate în verset, în capitolul acesta, care tânărul a venit desculț. N-a mai avut nicio râvnă și Pavel spune și vorbește despre aceste sandale ca fiind râvna propovăduirii Evangheliei. Poate că ești aici în biserică și nu mai ai această râvnă să citești cuvântul lui Dumnezeu, nu mai ai această râvnă să predici Evanghelia, pentru că lumea aceasta te-a dezbrăcat. Plecând departe de fața lui Dumnezeu, ieșind dintre această relație sfântă cu Dumnezeu, nu mai ai putere, nu mai avem putere. Nu ne plângem de multe ori, dragii mei, noi de aici din față, că nu avem putere, ne simțim slabi poate în rugăciune, ne simțim slabi atunci când este nevoie să facem, nu știu, o lucrare a lui Dumnezeu. Nu mai avem această autoritate. Tânărul acesta își vânduse, își pierduse inelul cu care odată plecase din casa tatălui său, pentru că vreau să vă spun un lucru: atunci când ești în casa lui Dumnezeu, Dumnezeu te îmbracă cu aceste trei lucruri: cu o haină, care este haina mântuirii, care este botezul de sus, îți dă un inel spiritual în deget care înseamnă și însemna, inelul acesta însemna autoritate. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne dea din nou această autoritate. Domnul Iisus a spus: v-am dat autoritate peste toată puterea vrăjmașului, peste orice duh, peste orice boală, v-am dat autoritate în numele meu. Ne-a încălțat Dumnezeu cu această râvnă a Evangheliei. Haideți în seara aceasta fiecare să ne facem o analiză, să ne uităm la noi. Ce ne lipsește în seara aceasta? Că dacă suntem departe de fața lui Dumnezeu, probabil diavolul a reușit să ne ia una dintre aceste elemente, nu știu, din armura aceasta a creștinului, sau hai să spunem mai bine, din îmbrăcămintea pe care ne-a dat-o Dumnezeu, și anume încălțarea cu râvna Evangheliei, haina aceea nouă sau inelul care reprezintă autoritatea noastră pe care ne-a dat-o Dumnezeu. În al doilea rând, dragii mei, Dumnezeu, din pilda aceasta, sau tânărul acesta, fiul risipitor, Dumnezeu a făcut o restaurare între el și celălalt frate al său. În toată această pildă nu se găsește sau nu găsim pe cei doi frați vorbind unul cu celălalt. Amândoi vorbesc prin Tatăl. Deși locuiau în această casă, fiul cel mare îl părăște pe cel mic, a luat banii și i-a stricat cu femeile desfrânate, deși nu ne arată textul lucrul acesta, probabil a spus de la el lucrul acela, dar frații aceștia, tânărul cu cel mai în vârstă, cei doi frați niciodată nu și-au vorbit, măcar că erau în casa
Tatălui. Oamenii aceștia, ca și frați, nu vorbiseră unul cu altul. Dumnezeu era ca și un mijlocitor între ei. Când a plecat fiul cel tânăr de acasă, i-a spus celui care a rămas în casă să nu se supere, pentru că tot ce are el, adică fiul cel mare, sau tot ce are Dumnezeu, îi aparține lui. Dragii mei, Dumnezeu să restaureze și în biserică astăzi relații dintre frați și surori. Amin? Dumnezeu să restaureze astăzi relații dintre părinți și copii, dintre frați, dintre surori, pentru că este așa de greu să vedem astăzi că sunt oameni, sunt creștini în casa lui Dumnezeu și nu vorbesc unii cu alții. Vorbim doar fiecare, nu știu, diferit cu Dumnezeu, dar poate nu vorbim unii cu alții. Și mă rog în seara aceasta Dumnezeu să reinstaureze această înțelegere între frați. În Proverbe 18 cu 19, dacă pot frații de la proiector să mă ajute, spune că frații neîndreptățiți sunt mai greu de împăcați decât să deschizi zăvoarele unei case împărătești. De ce nu se înțeleg frații, dragii mei? De ce nu se înțeleg frații și în modul fizic, și frații din familie, și frații și surorile din biserică? Eu am notat aici cel puțin două motive pentru care frații nu se înțeleg. Și în primul rând ar avea în vedere slujirea, dragii mei. Aduceți-vă aminte primii fraze din Biblie, Cain și Abel, exact de la acest lucru nu s-au înțeles. Din pricina slujirii. Unul a adus o jertfă din roadele câmpului, celălalt din turma lui și Cain a omorât pe fratele său, pe Abel, pentru că roadele lui erau mai bune. Din cauza slujirii, dragii mei, din cauza aceasta au ajuns oamenii aceștia să nu se mai înțeleagă. Un alt lucru care duce la neînțelegere între frați este și faptul acesta de împărțirea, nu știu, moșiei, averilor, din cauza lucrurilor materiale. În Luca, capitolul 12, cu versetul 13, și am să vă citesc versetele acestea, vorbește Domnul Iisus aici despre un om. Și spune versetul 13, unul din mulțime a zis lui Iisus, învățătorule, spune fratelui meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Omule, i-a răspuns Iisus, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Apoi le-a zis, vedeți și păziți-vă de orice fel de lăcomie de bani, căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. În momentul acela Domnul Iisus vorbea despre Duhul Sfânt, vorbea despre puterea care va fi lăsată peste slujitori în vremurile acelea din urmă, când vor fi duși în fața autorităților, și spunea să nu vă temeți de ceea ce veți spune. Și dintr-o dată unul din mulțime, unul din biserică se trezește și zice, Doamne, ia spune la fratele meu să împartă moștenirea, pământul cu mine, să fie corect față de mine, să împartă lucrurile acestea. Și Domnul Iisus îi spune așa de frumos, omule, cine m-a pus pe mine judecător între voi? Astăzi, dragii mei, sunt frați care nu vorbesc cu fraților, sau sunt surori care nu vorbesc cu surori, sau sunt cazuri, am văzut lucrul acesta, cu părere de rău spun, în care părinții nu vorbesc cu copiii și invers, copiii nu vorbesc cu părinții din pricina sau din cauza acestor lucruri materiale. Cine m-a pus pe mine, stăpân, a zis? Astea judecați-le voi. Domnul Iisus a venit ca să aducă pace pe pământ, să aducă înțelegere, și îmi doresc din toată inima Dumnezeu să facă în seara aceasta și să reinstaureze ruperea oricei relații din familie. Dacă este o ruptură în familiile noastre, între frații din biserică, între surori, între slujitori, între membri, mă rog din toată inima ca în seara aceasta Dumnezeu să ne vorbească nouă și noi să vorbim unii cu alții. Amin. Tatăl era un mijlocitor între cei doi fii. Să fii în casa tatălui tău, să fii în biserica lui Dumnezeu și să nu poți vorbi cu fratele tău, să nu poți vorbi cu sora ta, lucrul acesta este un lucru greșit, dragii mei. Lucrul acesta te desparte de Dumnezeu, te desparte de relația cu Dumnezeu. Haideți să ne aducem aminte de biserica primară, care spune cuvântul Domnului că în Fapte, capitolul 2, primii creștini stăruiau în frângerea pâinii, în învățătura apostolilor, în dragostea
frățească. Și cred că astăzi lipsește așa de mult această dragoste, dragostea frățească. Comuniunea aceasta, părtășia aceasta, pentru că atunci când suntem departe de Dumnezeu, ne îndepărtăm de Dumnezeu, în primul rând, nu mai avem relație cu El. Și de aici pornesc toate lucrurile defectuoase în viața noastră de credință. Când relația noastră cu Tatăl, când s-a tăiat firul acela de comunicare, după aceea vin și celelalte. Începem să nu ne mai înțelegem unii cu alții, soțul să nu se mai înțeleagă cu soția, părinții cu copiii, slujitorii între ei, încep să nu se mai înțeleagă când s-a rupt prima dintre cele trei relații, relația cu Dumnezeu. Și al treilea rând, și mă voi apropia de încheiere, că și timpul este înaintat, este restaurarea imaginii de sine. Restaurarea imaginii de sine. Omul acesta a fost dus până în momentul acela sau în faza aceea, tânărul acesta a fost dus până acolo să muncească, dragii mei, la porci, ca să vedem până unde poate să ducă păcatul pe cineva. În primul rând, păcatul a despărțit de tatăl său. Păcatul te desparte în primul rând de Dumnezeu. Păcatul te desparte în al doilea rând de casa lui Dumnezeu. Spune că a plecat departe, într-o țară îndepărtată, a plecat tânărul acesta. Păcatul după aceea te desparte de frații tăi, de surorile tale, așa cum sunt și așa cum suntem, dragii mei. Ne desparte păcatul sau păcatul poate despărți slujitorii, poate despărți sau rupe relații în familie, soț, soție, cum spuneam, copii și părinți. Și Dumnezeu nu vrea lucrul acesta. Și ce a făcut tânărul sau fiul acesta risipitor? A zis un lucru care eu cred că este cheia versetului acestuia sau cel mai important verset din capitol, versetul 17, și-a venit în fire. Și-a venit în fire. Am uitat și în alte traduceri care traduce cu alte cuvinte, alte, am putea spune sinonime, și spune că și-a revenit. Tânărul acesta, la un moment dat, și-a revenit. Altă traducere spune că a reflectat. A făcut așa, a avut un moment de reflecție și a dat seama, s-a uitat în prejurul lui și s-a dat seama, măi, cine sunt eu? Cum am ajuns aici? Eu care odată eram în casa lui Dumnezeu, eu care eram în casa Tatălui, unde în versetul 25 vedem că era muzică, era jocuri, era bucurie. Tânărul acesta a plecat de acolo și la un moment dat a ajuns în situația aceea în care diavolul l-a dus până acolo să fie pasnic sau porcar, ceea ce era cel mai degradant lucru pentru un evreu. Să ajungă să lucreze la porci. Porcul era un animal necurat și era un blestem pentru orice evreu să ajungă să lucreze porcar. Pentru că diavolul n-are milă, dragii mei. Diavolul vrea să te ducă în primul rând departe de Dumnezeu. Diavolul vrea să îți rupă relația ta cu Dumnezeu. Diavolul vrea să rupă relația ta cu casa lui Dumnezeu. După aceea diavolul vrea să rupă relația ta cu fratele tău de sânge, cu sora ta, după aceea cu frații și cu surorile din biserică, cu slujitorii din casa Domnului. Aceasta vrea diavolul, dar Dumnezeu dorește și cred că și noi dorim în seara aceasta să ne trezim și să ne venim în fire și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Să spunem și noi ca și tânărul acesta ajunge până aici și a revenit, a realizat că starea lui nu este bună și a început să își facă un plan, că pocăința începe, dragii mei, în primul rând, de la nivelul minții. De aceea și în limba greacă pocăință înseamnă a te pocăi, înseamnă metanois, dincolo de minte, dincolo de rațiune, totul începe de aici, de la minte. A stat puțin și a reflectat. N-ai vrea în seara aceasta, împreună cu mine, că și eu am nevoie, n-ați vrea cu toții să stăm, să ne oprim un moment și să reflectăm, să stăm, să ne revenim și să vedem dacă relația noastră nu este bună cu cei din biserică, cu soția ta, cu soțul tău, cu frații tăi, cu părinții tăi. Haideți să nu mai dăm vina pe împrejurări, pe circumstanțe, pe vremuri, pe alte lucruri. Și haideți să ne uităm în primul rând
care este relația noastră cu Dumnezeu. Că de aici pornește tot. Aș vrea să vă spun în seara aceasta că de aici pornește toată binecuvântarea noastră, de la relația noastră cu Dumnezeu. Și asta a vrut, sau aici a greșit tânărul acesta, aici a vrut diavolul să-l ducă. Primul lucru, să te ducă departe. Că după aceea, când ești departe, el face, diavolul, și celelalte lucruri să fie rele. Dar Dumnezeu, în seara aceasta, îmi doresc din toată inima și cred că poate restaura orice relație. Textul limbii române traduce, m-am uitat puțin la cuvântul acesta, restaura, și spune a aduce într-o stare asemănătoare cu cea originară. A restaura înseamnă a aduce pe cineva într-o stare originară, cum era la început, sau a repara, sau aduce pe cineva într-o stare bună. Și aș vrea să ne aducem aminte, fiecare dintre noi, eu mă aduc aminte în dreptul meu și mi-aduc aminte starea pe care am avut-o când m-am întors la Dumnezeu, când am primit botezul cu Duhul Sfânt de la Dumnezeu, dragostea aceea din tine. Și acum fac eu mie însumi o evaluare a vieții mele de credință, să văd eu care este relația mea în dreptul meu, care este relația mea cu Dumnezeu. Ce am pierdut? Dacă am pierdut ceva, haina, inelul, încălțămintea, râvna Evangheliei, autoritatea, neprihănirea de care se vorbea în ziua aceasta, o relație cu părinții tăi, cu surorile tale, cu frații tăi, cu biserica, imaginea aceasta a noastră înșine. Să știți că Biblia nu condamnă, spune cuvântul lui Dumnezeu, că bărbatul să ne iubim soțiile așa cum ne iubim trupurile noastre. Aș vrea să vă citesc, și aș dori să ne ridicăm și în picioare, să vă citesc un studiu care l-am găsit eu foarte interesant despre importanța aceasta a stimei de sine, a imaginii de sine. Și vreau să vă citesc ce spune aici autorul acestei cărți. Imaginea de sine ne influențează comportamentele. Când ai o imagine de sine bună, îți poți îndeplini obiectivele pentru care ai fost sau la care ai fost chemat, pline de energie și determinarea necesară pentru acest lucru, iar obstacolele sunt percepute ca provocări ce trebuiesc depășite pentru atingerea obiectivelor. O imagine de sine bună te face să relaționezi armonios cu ceilalți prin atingerea obiectivelor, poți avea performanțele profesionale sau spirituale. Pe cealaltă parte, din punct de vedere negativ, spune că o imagine de sine negativă te face să scadă motivația sau chiar anihilează prin lipsa încrederii în forțele proprii. Ce rost are să mai încerc, oricum nu voi reuși? E greu, nu sunt în stare, ducând mai departe la comportamente de evitare. Nu mă duc la interviu, nu mă duc la biserică sau nu mă duc la întâlnire. Această imagine de sine negativă ne-o duce păcatul în viața noastră, dragii mei. Și păcatul vine atunci când ne depărtăm de Dumnezeu. Pe de cealaltă parte, imaginea de sine pozitivă ne ajută să avem curajul și motivația și determinarea să îl slujim tot mai mult pe Dumnezeu, să relaționăm armonios cu cei din jurul nostru, cu frații, cu surorile, cu biserica, cu slujitorii Domnului, și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Aș vrea să intrăm în această rugăciune și vom și încheia. Vă mulțumim Domnului pentru seara aceasta și să ne uităm fiecare în dreptul nostru unde avem de reparat, dragii mei. Și putem să reparăm prin pocăință. Pocăința înseamnă schimbare. Pocăința înseamnă transformare. Înseamnă ceea ce spunea tânărul în versetul 17. Și a venit în fire. Și Pavel spune în Noul Testament, într-o epistolă, veniți-vă în fire și nu mai păcătuiți. Reveniți-vă, spune Apostolul Pavel. Haideți să reflectăm fiecare dintre noi și Dumnezeu să ne ajute, dragii mei, să avem o relație bună cu Dumnezeu în primul rând, să avem o relație bună cu biserica și să avem o imagine, o încredere
dar nu în noi înșine, ci în ceea ce Dumnezeu ne-a dat nouă, să avem încredere în chemarea, în lucrarea pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Haideți să intrăm în această rugăciune și ne rugăm ca Dumnezeu să lase unitate în biserică. Dacă sunt legături rupte, Dumnezeu să le repare în seara aceasta. Că Domnul poate. Credeți lucrul acesta? Credeți că Dumnezeu poate repara? Și noi putem să facem lucrul acesta prin pocăință. Păstorul s-a dus după oaia pierdută. Erau 100 de oi, s-a dus după una. Femeia din pilda a doua a măturat casa și a găsit bănuțul. Dar în această pildă nu tatăl s-a dus după fiul, ci fiul a trebuit să vină înapoi la tatăl. Și în seara aceasta Dumnezeu ne caută ca să avem o relație cu El, să ne vorbească din nou, cum îi vorbea prima oară lui Adam în grădina Edenului. N-ai vrea în seara aceasta ca să îți îmbunătățești relația cu Dumnezeu? Cred că fiecare dintre noi dorim lucrul acesta. Haideți să intrăm în rugăciune și să ne rugăm ca Domnul să lucreze și să binecuvinteze viața noastră și trăirea noastră. Amin.